Hai, salut și bine v-am găsit la un nou episod de Free Fire. Astăzi o să vă arăt cum să luați Magic Cube Free și cu un emote. Deci intrați aici la calendar. Deci eu am luat emote-ul, deci mai mi-arată tot ce trebuie să fac. Deci puteți să luați cuifuri, de astea trebuie să jucați cu un prieten. Și erau și niște fragmente de Magic Cube, dar eu le-am luat. Trebuia să stați 15 minute parcă într-un match și da, vi le dă. Și dacă nu știți, s-a băgat Angelical. În fiecare zi o să avem un spin free aici. Poate să vă ce uitați, pantaloni, bluze și cu pantaloni pe Angelical. Și dacă aveți un prieten care nu mai a fost activ timp de o lună, îi spuneți să intre pe Free Fire aici sus, sau nu știu, undeva pe aici. O să arată să bage un ID. Îi dați ID-ul vostru, el bagă acolo de confirm și primiți masca asta, un etichet la Diamond Royale, o cutie de asta. Și da, cine vrea să mă ajute și pe mine, ID-ul meu este 2031241449. Și o să fac un guild, cred că săptămâna care vine, tot sâmbătă. Și cam atâta. O să dăm și noi un match. Uitați cum este. Cred că l-ați luat deja unii dintre voi. Dar dacă nu știți ce trebuie să faceți, v-am explicat eu acum. Hai să dăm un match de ce să jucăm. Aici mai ne trebuie un match și trecem la Diamond 1. Jucăm un clasic corect. Hai, revenim când m-a băgat în match. Gata, am revenit și noi. Mi-am luat M500 aici. Ia să vedem, avem români. Nu știu dacă sunt români, dar partea cealaltă nu. Hai să vedem, este primul match pe ziua de astăzi la mine. Deci sunt acolo. Sper să nu spamezi. Și puterea lui Max este foarte bună acum. Vă dați medkit-ul foarte rapid. Și mâncați super rapid. Uitați cum stă pe casă. N-are nimic. Ia să vedem ce face asta. O, AFK. Deci, hai să ne luăm un an 94. Eu mi-am luat costumul de la Magic Cube ăsta, cu pieptul ăsta, că îmi place mult. Deci la asta AFK. Am căzut. Ba da, cum a luat. Un loc să-i dau help pe mine. Ăștia vin rași. Nu vrea cap. Nu se ridică la cap. Da, hai că am mers meciul ăsta. Ce să ne cumpărăm aici? Ne luăm o cască, așa. Ne luăm 3 globuri.
Și da, este foarte bine că ne-a dat un spin gratis pe zi. Că poți să ne pice pantaloni Angelica sau de alea, să zic eu, fragmente de alea. Și dacă ajungi la 3 fragmente de alea, îți dai modul de la Cusegu și ești șmecheră. Și la o să stai tot meciul acolo camp. Sau... Vreau să-l iau pe ăla de acolo, da? Nu vrea să arată băiatul. Ups. Hai să ne pe moment. Nu prea se ridică la cap, dar nu știu ce are. Ah, 1v2, nu? Da, și fără armă la apropiere, cred că o să fie 2-1 pentru ei. Nu am ce să le fac. Mai stă și în crono. Hai, fă emot. Am să pe aplicație. Era logic că n-aveam ce să le fac. Numai dacă aveam și o armă la apropiere, era mai bine. Luăm acolo. Uitați, și băiatul acesta și-a luat emotul. O să stăm sus aici în casă. Nu prea joc eu cine știe ce, dar merge. De unde sunt? Latră câinii afară, sper că nu se audă foarte tare pe filmare. Deci e unul sus acolo, ia de mă la o parte, băiat. Nu se ridică la cap. Mai să dăm un revive aici. Ia de te. Dar faze că ei nici nu stau mult acolo la gemul. M-a luat pe la spate, bă, nu cred. Ia să vedem ce face tipul acesta. Deci ăsta. Ia. Hai de acolo. Bravo. Da. Este pot să-l chemă la fel ca man. Hai să vedem cine va câștiga. N-a făcut bine ca să pe aici, da? Sau? Nu. Ia să vedem. N-avem șanse. 3-1. Hai mă să mai luăm o rundă pare. Dacă ne-am luat timp pe 41. Dacă nu mă luat pe la spate era mai bine, da. N-am nici jocul de atare. Hai mă, du-te de aici, că deja mă enervez cu nou tot. Ăla ca obicei este. Hai mă. Se buguie. Sper să nu-mi iasă acum player în față. Pe aici nu vine nimeni. O să stăm noi aici puțin pitiți. Da, i-am spart vestea la săracul copil, da.
Merge? A mers. Ia, putem să egalăm sau ne bat acum? Ia să luăm și la băieții. 2 ciuperci aici. Câte kilori am? 5860 de meci. Nu cred că se gândește să vină cineva pe aici. Sper. Da. Cred că ne-a văzut sau... Sper că l-am văzut pe unul. Bun. Hai, le iau grenada. Ne. Bun, urcat. Nu. Hai, partenerii. Hai că luăm o zona. Hai, mă trageți și voi. Sau este. Luăm bătaie sau? Fugi! Dar nu... Cred că ne-am luat bătaie sau... 2v1. Sau 1v2. M-am câștigat. Deci 3-3. Ați văzut cum s-a le-am întors scorul. De la 3-1, 3-3. Acum, ia să vedem. Ce să ne luăm? Să ne luăm... Ne luăm așa, MP40. Sper să audă bine, că eu țin mâna fix pe difuzor, că să pot să joc bine. Un deagle am uitat să nu are nimic. Duceți-vă voi pe aici, nu pe aici. Uite, l-am văzut pe unul acolo. Dar pleacă mă de aici, că te omoră ăla. Știi ceva? Hai și noi la bătaie. Da, și este buia. Hai, luăm una și pe să pun. A, nu este aici. Unde este, mă? Bă, nu. Da, am câștigat. A fost frumos meciul. Ia câte stele mai ne trebuie să trecem și noi. Diamond 2. 2 meciuri. 6 kill-uri. A mers. Nu era ceva? Nu. Mai e ceva inventor pe aici? Nu mai este. Deci am avut 4 headshot-uri și 6 kill-uri. Deci 2 kill-uri. I-am spamat așa ca de 1.50. Și da, cam atât a fost și pentru astăzi. Ne revedem data viitoare.